Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod de Minecraft. Și aici de youtuberul cel mai tare, Raul. Hei, salut și bine v-am găsit la un nou episod. Probabil că am început filmarea un pic mai devreme, dar suntem aici împreună cu pinguinul dezbrăcat. Pe nume Alex. Chiar dacă îl cheamă Diamond. Așteaptă! Am terminat cu facecam-ul. Stai, nu mi-am pus facecam-ul. Ce chestia asta? Vine imediat. Suntem aici. Da, și am revenit. Unde ești, Raul? Aici? Aha, hai să mergem să tăiem niște copaci. Ok. Dai tu spawn point undeva? Da. Că fac eu cu Dar patul. știi că nu ți se salvează, da? Patul? Da, da. Ba da, cu patul se salvează. Da, știu. Adică dacă facem o casă și te culci patul, Uite câți în copaci patul, mulți. da, în patul din casă, ți se salvează. Bă, dar Găină. înainte omorai găina asta dintr-o lovitură, dacă nu mă înșel. Da. Acum omor din 4 lovituri. Încă și două vaci. 4 lovituri, wow. Eu sparg un copac. Eu găsesc niște găini. Și ăsta e primul meu episod de pe YouTube. Sper Aleu, să și vă eu. placă. Dacă, nu știu, nu aș vrea să dau un număr mai întâi de like-uri, dar eu sper să se strângă cel puțin, nu? Eu vreau să am câțiva abonați și cred că deja am. Da, și nu S-a uitați mânat să dați dinainte. un share la acest videoclip. Dacă mă știți, eu sunt Alex. Poate m-ați văzut. Edi, dacă te uiți tu la acest videoclip, îți mulțumesc foarte mult Sper să vă abonați la canalul meu. că te-ai abonat la mine, Edi. Sper să te abonezi și la prietenul meu, Raul, care are contul Iulian. E adevărat, Raul? Da. De fapt, numele tata, dar o să mi schimb eu. O să se schimbe. Aoleu, unde ești? Că nu te văd. Stai puțin. Aha, te-am văzut. Nu Am știu unde ești. 44 de frame-uri. 44! Dar merge bine. 26 de frame-uri. 29 de frame-uri. 41, 35 de frame-uri. 38, 36. În fine, cât merge, asta e bine. Aoleu, mai bine să fac așa telefon. Ok? Și pentru primul episod nu voi folosi facecam pentru că, nu știu, mie unul nu prea îmi place. Nu-ți să folosești folosesc. facecam? Nu. Păi de ce? Păi, nu folosesc facecam pentru că nu aș vrea să mă vadă lumea, adică sunt un copil de 10 ani, iar el e de 7. El are deja abonați, iar eu nu, pentru că ăsta e primul meu episod de YouTube. Am mari emoții, dar o să mi le înving pe parcurs ce mă voi învăța cu voi. Sper să vă placă episodul ăsta, pentru că doar ce m-am apucat. Ai făcut un crafting table? Nu. Fac eu. Dar să știți că la 10 abonați o să fac turul camerei mele. Și eu, la, nu știu, la 5 abonați, să dau un număr mai mic, pentru că sunt abia la început. Totuși eu nu am o cameră a mea personală, dar mă voi muta oricum la blog. Și, bine, și eu sunt la blog acum, la fel, dar mă voi muta și atunci vă voi face turul camerei mele. Am un laptop Windows 10, Asus, Intel Core 5 și eu nu sper că e bine asta. Iha! Și na. Deci dacă se strâng un like sau și niciun dislike, adică frate, v-am apucat de YouTube și începeți să mă criticați, nu mi se pare corect. Adică eu vă rog frumos, apăsați like pentru mine și pentru Alex. Faimosul eu. Deci toți colegii care s-au abonat la mine, dați multe like-uri. Ok, doar unul pot da fiecare. Ba da, la orice videoclip care îl fac. Atunci da, se poate. Oricum, cred că o să am 15 like-uri la câte un videoclip. Sper să am calitatea bună când filmez, adică sper să nu se vadă blurat, ca să înțelegeți. Îmi pare rău dacă se vede blurat, dar de acum o să încerc eu să fac ceva să fie bine. Alex, Da? dăm și mie Lemnul? lemnele tale. Fă-le mai întâi, fă-le. Stai că deja l-am dat Lasă așa. că le dau eu, le iau eu. Bine, eu să mănânc E puțin. gâlbuit pentru că da. Stai, tu știi că 200 încă l-am făcut? și 2. 200 și 2? Da. Bine, Două bravo. lemne. Stai puțin să-ți fac iteme. 1, 2, 1, 2 și până 2. Eu sunt cu carul, să știi.
Vino încoace. Le-ai făcut iteme? Da. Ah. Să dau time SD. Dar ce se aude? De la mine nu se aude. Nici de la mine. Se aude de la televizor. Nu, de la laptop. A băgat la melodie, în fine. Da. Da. Uite, ia. Da. Cum am nevoie de... Du-i time să dai. Du-i time să dai. Acum, mă, așteaptă-o. Hai că mă bag eu în peșteră. Leș. Time să dai. Set de la Y. Poc. Oh, ce s-a făcut? Și s-a făcut. Bun, filmăm de 5 minute, o să mai Oliu. continuăm un pic pe episodul, după care o să mai fac unul. Mai întâi vreau să știu dacă vă place, adică nu vreau să mă lungesc o oră cu un singur episod, ca să nu se Ce uite faci? nimeni. Vreau să strâng și eu câteva vizionări, pentru că mă străduiesc și chiar vreau. E destul de greu și chiar am emoții, adică, wow. Și în viitorul episod, dacă se strânge și noi 2-3 abonați, vom folosi de acum facecam. Facecam-ul meu, nu știu, e un pic mai presat așa, adică eu am, eu am numai obrajii mai umflați, sunt mai rotofei așa. Și așa îmi place să fiu, nu sunt gras. Mă rog, mă acuzați în comentarii. Deci, fraților, eu mă străduiesc, dacă vreți să mă apreciați, apreciați. Pentru că e gratis, nu vă costă nimic. Că te puteți ști. Dar dacă nu știați, nu-i nimic. Nu mă spun. Eu mă duc într-o mină. Vino așa să spargem niște stone. Piatră. Oh, lasă-mă că sparg un copac de la mare, mare. Ok. Că vreau să fac un steak. Fac o cabană. Cabană. Uh-huh. Dar vrei să mă facem casă în copac? Ca să un copac, bine. Nu știu dacă vrei, nu te oblig. Da, vreau. Ok. Oh my god. Uite că am găsit un copac frumos. Puține frame-uri. Fucking frame-uri, man. FPS-urile le puteți Unde vedea ești? Că nu mai undeva aici. văd. Boss, eu sunt în spatele tău. What? Aici o să nu mă vezi. Elo, în spate. Eram în partea asta, tu zicea că ești acolo. M-am întors în partea asta, tu erai acolo. Soarta. Wow. Ce asta? Mi se termină. Eu am deja lag. Am 24 de frame-uri. Mă duc undeva să nu mai găsesc frame-uri. Eu sper să nu mi se bubuiască. 24 de frame-uri, 25. 26. 21. Hai frate, că înainte mergea bine la începutul episodului. Nu, nu aveam niciun FPS bine. Oricum, eu aici o să închei primul episod din lumea Ce? cu Alex. Eu mai filmez. Bine, tu mai filmează, nimeni nu te oprește. Deci o să închei aici De episodul. la cât ai filmat? 8 minute și 20 și ceva de secunde, 30 și ceva. Da. Bun, deci cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați Bine, închid și eu. să apăsați butonul de like și noi o să ne vedem mai încolo. Pa, pa! Dacă nu uitați să apăsați butonul de like și să-mi dați mai mulți abonați, vă rog. Asta e tot ce vă cer. Pa, pa!